2, 3 și... Mai ales 30. Au intrat în prelungiri. Mai greu în bucătărie decât la handbal? Mai greu pentru început, să zicem, dar cu întrumarea potrivită, mai ales cea pe care am avut-o astăzi, a devenit totul ușor într-o clipă. S-a părut că v-ați descurcat brilliant. Ne-am descurcat, ca sportiv trebuie să îți gătești și singur. Toți suntem plecați de acasă, stăm singuri și trebuie să înveți asta ușor. Cred că merge și dulceața lângă casă. Da, chiar eu nu eram cu combinațiile de genul acesta, însă aparent e ceva ce merită încercat și pe viitor. Ai și șorți acum, văd. Da, mă bucur că o să plec cu el acasă și sper să nu se prăfuiască acolo. Sparanghel și foie gras. Da, lucruri noi pentru mine. Cum a fost la sparanghel? Foarte bine, cu îndrumarea șef Roxanei. Super pentru mine. E o experiență nouă și foarte mișto. V-ați distrat? Da, chiar că ăsta e cuvântul de ordine în seara asta, distracție. A fost foarte mișto. Am pus paranghelul ăsta peste vită, că am simțit că vor să stea împreună după modul în care au fost gătite. Așa. Și m-am gândit că două lucruri care trebuie să stea împreună le-am pus pe un pat de cartofi. Ai impresionat cu piureul? Am avut noroc, sincer. E prima dată când îl fac, dar mă bucur că mi-a ieșit așa bine. Abia aștept să merg acasă să le fac și părinților mei. V-ați distrat? Despre seară m-am simțit foarte bine. Chiar aveam foarte mare emoții, dar m-am simțit foarte bine. Nu știu, a fost prima dată când gătesc în afara casei și nu știam cum o să fie. După seara asta poți spune că e șef, da? Sunt șef de dinainte de seara asta, cel puțin șef Blenchi, așa zicea. Sper că experiența din seara asta le-a demonstrat și colegilor mei acest lucru. Eu cred că a fost o seară ieșită din comun în care ne-am mai destins și ne-am limpezit un pic mintea pentru meciurile de mâine. Care dintre dulcețurile de la Răureni îți place cel mai mult? Cea de ardei iute mi-a plăcut foarte mult. Dulceața de ardei iute a fost ieșită din comun și mi se pare că a mers excelent cu vita pe care am gătit. Hai cu șorțurile, Asta e treaba super serioasă. Asta e o treabă super serioasă. Păi dacă am primit șorțul, mai trebuie să mai gătesc? Dacă n-ai primit cuțitul. Opțiunea la alte, am înțeles. Și acum faci așa, învârți repede. Bravo! Colegii mei l-au gătit, eu i-am ajutat mai mult cu susținerea, dar pare foarte bine gătit. Super! Da, iarbă, caise, pâree de tot făcut de colegul Robert, vita făcută de mine și de colegul Tudor, la fel și foie gras-ul. Aici avem 3 caise, bară la bară. Cineva care înjură? Sparanghelul în spate e absolut blocat, nu are nicio șansă să facă dreapta. Așa. Foie gras și vita au făcut accident, bineînțeles, pentru că e foarte înturit în București. Și apoi avem o salată pierdută, care voia să facă dreapta, dar e de prima bandă. Când îmi doream să curăț niște cartofi, Vezi? 2, 3 și...